wanna throw my picture out the window. Tell MCI to cut the phone calls, break my lease so I can Chiloți în cur. a bugaboo. Hello! Bună dimineața! Voi m-ați spus, fă un daily vlog, fă ceva așa natural, o zi naturală cu tine. Aici sunt. Ceva mai natural decât fața asta? Bacteria asta care este aici? Nu avem niciun plan astăzi. Sunt un pic răcită, așa că deocamdată hai să fac ceva bun de păpat, o cafeluță caldă și mai vorbim. I wanna put your number on the call. Have a hotel, make my email stop. You a bugaboo, you bugging what you bugging, who you bugging me, and don't you see it ain't cool. It's not hot that you be calling me, stressing me, paging my people, you just want that. Primul sorb. Ăsta e sorb de la fericire. O secundă. Da, așa se începe bine ziua. Și după aia mi-am făcut, da, știu, e chiar foarte, foarte simplu. Nu știu cum zice asta. Pâine, da, pâine băgată la ăla, la toast, cu hamon. Tot nu știu cum zice în românește. Asta chiar o să fie foarte greu pentru mine. Adică o zi cu mine unde nu știu toate cuvintele în română. Eu cred că nu. Eu pot să mănânc asta toate zilele din viața mea. Cum de când în când mă mai întrebați ce fac eu ca să am dinți așa de albi, de curați, vreau să-ți arăt ce fac eu măcar o dată pe săptămână. Prima chestie care fac, asta. Și tu spui, ce e asta? Asta ți-o dai pe limbă ca să scoți toate bacteriile. Fiindcă pe limbă e unde sunt toate bacteriile care rămân. Și odată ce m-am curățat limba, o să iei oil de coco, care tu ai prin casă. Și mie îmi place să pun niște drops, nu știu cum se zice, de mint, de mentă. Fiindcă îi dă un efect așa cum parcă ți-ai spălat dinții. O să iei o lingură și acum o să pun 3-4. Facem așa 20 de minute și după aia scuipăm. Gata, cred că asta e altceva, nu? M-am pregătit, mi-am făcut părul, mi-am pus un pic de machiaj și cred că putem să ieșim din casă acum. După aia, altă chestie. Eu nu înțeleg când cineva mă întreabă, dar pentru cine te-ai îmbrăcat? Pentru cine te-ai pus așa? Și eu cu o față de cineva mai important decât mine? Să mă văd? Adică, tu crezi că eu mă simt la fel când de-abia m-am trezit cu față de zombie? Tu crezi că eu așa am un chef de ceva cu viața mea? Nu mă simt bine. Dar eu când mă îmbrac, îmi fac părul, mă machiez, sentimentul e altfel. Adică eu acum mă simt pregătită să ies din casă, știi? Fiindcă eu merg așa. Chiar nu pot să cred cât de călduț și frumos afară. Soarele ăsta chiar nici nu spui că e octombrie. Sunt chiar foarte fericită, e perfect. Cred că am ales ziua perfectă ca să fac video ăsta. Și așa puteți să vedeți cum e Barcelona cu soare, că într-adevăr mereu e așa, mereu e soare. Așa că acum mergem la plajă. Lumea care mă cunoaște știe cât de mult îmi place marea, soarele, chiar am nevoie de asta ca să supraviețuiesc. Și hai să răspundem la întrebări. Ce m-ați întrebat voi pe acolo? Ce este acum? 7 octombrie? Și uite lumea cum este în apă. Haide chiar să vedem la câte grade suntem acum. 21, aproape 23. Chiar mă topesc? Trebuia să-mi pun shorts. Haide să începem. Mergem cu prima întrebare. De ce te-ai mutat în Spania? Și din ce parte din Spania ești? De ce m-am mutat în Spania? Asta nu e ceva care eu pot să răspund, fiindcă a fost mama mea. Mama mea trebuia să aleagă între Italia și Spania și a ales Spania.
curios, fiindcă eu acum aș putea să vorbesc italiană. Ciao ragazzi, dar nu vorbesc spaniolă. Și sunt foarte fericită că mama mea a ales Spania, fiindcă limba spaniolă, adică sunt atâtea locuri unde pot să mă duc și pot să vorbesc limba spaniolă. Într-adevăr, eu dacă n-aș ști spaniolă, știu că mi-ar fi foarte greu să o învăț, fiindcă, într-adevăr, e complicată. E mai complicată decât engleza. Și în ce parte stau? Stau în Barcelona. Eu știu. Un oraș foarte frumos. Uite unde sunt acum. Suntem în hotel Bella. Multă lume visează să vină aici să vizitează și eu mă sunt chiar foarte grateful, fiindcă eu am asta la 30 de minute de casă la mine, adică eu vin aici de obicei și alerg, se zice alerg, un pic de running, fac sport pe aici și e o frumusețe. Tu imaginează-ți asta iarna, când e așa de soare, cum se simte. Foarte bine, într-adevăr. După aia, deci, mama mea trebuia să aleagă între Italia sau Spania. Chestiile în 2005-2006 erau chiar foarte, foarte grele în România și încă sunt. Atunci mama mea a zis, fiindcă părinții mei sunt despărțiți, și mama mea a zis, ce pot să fac eu aici? Nimica. Ce viitor pot să-i dau eu lui fetița mea aici? Niciunul. Așa că a zis, știi ceva? Mă duc în străinătate să învăț o limbă nouă. Și eu chiar mă simt, nu știu cum zic, foarte mândră de mama mea, fiindcă a făcut asta. Adică o femeie în anii ăia să ducă în străinătate era ceva mare. Și mama mea e foarte valientă, foarte foarte și le admiro muchísimo. Și cred că e ceva care nu-i spun mereu sau zi de zi și într-adevăr ar trebui, fiindcă ea mi-a dat o viață mie care, uite unde sunt acum, uite ce limbă vorbesc. Și eu vin de la o familie unde sărății, unde nu aveam nimica. Adică eu, ca să văd ceva sub brad, când era Crăciun, eu nu știam ce e aia. Ca să-ți faci o idee de, poate voi mă vedeți prin social media și chestiile astea și ziceți, wow, uite asta ce viață are, dar eu vin chiar de foarte, foarte, foarte jos. Mergem cu a doua întrebare. Ce loc din România îți place cel mai mult? Nu pot să zic niciunul, fiindcă nu știu nimica din România. Adică lumea când mă întreabă pe mine care-i locul care îmi place cel mai mult din România, nu știu ce să zic, fiindcă eu nu mai știu Botoșani, că e unde am crescut, unde am născut. Atunci, visul meu, într-adevăr, e să fac un trip în România și să vizitez, fiindcă lumea mi-a spus, e foarte, foarte frumos România, dar nu știu ce să zic, fiindcă niciodată n-am văzut România, numai orașul meu, Mititel. Așa că, da, visul meu e să strâng bani și să fac un trip cu mama mea, cu frățiorul meu și cu iubi. Ok, next question. Câți ani ai? Am 25 de ani și am venit aici în Spania când aveam 7 anișori. De aia ai multe cuvinte care eu nu le știu în română, fiindcă tu imaginează-ți ce cuvinte am învățat eu până la 7 ani. Noroc că mai vorbesc cu familia mea din România. Ai, cineva mă sună. Ok, era iubi, fiindcă acum trebuie să filmez un anunțio, una publicitate pentru o brand care mi-a trimis un pachet cu niște creme chestii și n-am făcut fiindcă eram bolnavă, așa că atunci vreau să fac video ăla și am cerut lui Iubi dacă poate să mă ajute să venim aici să filmez, fiindcă chiar e ziua foarte frumoasă și îmi trebuie un pic de soare pentru ceea ce vreau să filmez. Atunci, next question again. Ai frați sau surori? Ce mă nervează asta? Chiar niciodată nu trece și acum că eu vreau să filmez trece. Ai frați sau surori? Da, am un frățior din partea de mama mea, care are acum 17 ani. În curând o să fac 18 ani. Nu pot să cred. Chiar nu pot să cred. Cei care avem frățior știm cum se simte asta, știi? Și după aia am o surioară în România din partea lui tata meu. Dar nu avem multă relație, fiindcă, da, trăiesc aici, atunci ea a crescut și a crescut fără mine și eu am crescut și am crescut fără ea, dar oricum când mă duc în România mereu ne vedem și păi avem relația aia un poco rară, fiindcă îi compar că am fi străini, dar
Cred că asta este, nu? Când pleci în străinătate și începi să faci viața ta. Cristina mă întreabă: Hello, Cristina, ce școală ai terminat în Spania și cu ce te ocupi în prezent? Eu am făcut, fiindcă e chiar foarte diferit cum e școala aici și cum e în România, am făcut până la bacaloriat, nu știu dacă se zice așa, 2 ani și după aia te duci la universitate. Eu n-am făcut universitate, fiindcă, într-adevăr, nu era nimica care să zică: vai, îmi place la nebunie, eu vreau să fac asta și vreau să învăț asta 4 ani. Nu. Atunci, ce am făcut eu? M-am dus în Londra. Nu știam ce să fac cu viața mea și am zis: ok, ce pot să fac acum? Cum pot să mă învăț? Cum pot să cresc ca persoană? Și m-am dus în Londra cu 19 ani și aveam numai, cred că mai puțin decât 200 de euro care mi-a dat mama să plec acolo. Atunci eu aveam un cunoscut de la prietenul meu, de la fotbal, și el mi-a zis: hei, eu plec din Londra, dacă vrei poți să-ți las camera mea și tu după aia să-mi plătești. Îți las luna plătită și după aia tu când găsești muncă, mi dai bani înapoi. Și m-am dus cu 175 de euro în pachet, în buzunar la mine. Nu mai aveam nimica. Atunci, acolo când am ajuns la garsonera aia în Londra, era un băiat care muncea la un restaurant și el mi-a dat lucru acolo ca la bartender. Atunci eu făceam cafea. Și asta după aia m-am întors, fiindcă începea COVID. Și după aia am început să am joburi regulare, adică poate la magazin, poate la administrativă și tot așa am făcut cu viața mea. Și acum, stai că trebuie să vă arăt ce frumusețe e aici. Acum, deocamdată, am terminat la unde munceam înainte, acum 2 săptămâni. Munceam cum ar veni la un beauty center. Atunci eu eram în partea de administrativă și în partea la gerenția, unde mă mișcam chiar în mijloc, știi? Stăteam cu persoanele, să facă bine munca lor. Era ceva în mijloc acolo și oricum eu știam că nu mă făcea fericită. Atunci când mi-au spus: hei, nu treci proba de 3 luni, fiindcă toți știm asta de nu ai trecut proba, e pe interesul lor. Atunci când tu știi că ai făcut bine munca ta și treaba ta, nu te simți așa de rău la inimă. Și asta mi s-a întâmplat. Eu aveam un timp când mă gândeam la univers și îi ceram: te rog, arată-mi care-i mi camino. Adică arată-mi, vreau să știu dacă trebuie tot să facă video la social media și chestii de astea sau să mă ocup de altceva. Și tot ce mi apărea, tot lo que se me aparecía en el día a día, îmi spunea tot să continuez cu social media și ce mă face fericită pe mine. Atunci, da, asta e altă lecție. Nu te lua după bani, nu te lua după ceea ce îți spun părinții tăi să faci sau să studiezi. Fă ceea ce te face fericită pe tine. Fiindcă ai numai o viață, măcar să trăiești cum tu vrei și să faci ceea ce tu vrei. Și dacă faci ceva din inimă, banii o să vină singur la tine. Ok, Delia mă întreabă: ai lua în considerare să te muți înapoi în România la un moment dat? Sincer îți spun, nu. Cum am spus înainte, cred că el mundo e așa de mare, chiar așa de mare și atâta chestii de învățat, că nu poți să cred că tu ai rămâne în orașul unde ai crescut. Atunci, pentru mine, cum ar veni să mă întorc înapoi. Eu am plecat din România ca să caut tot așa o viață mai bună în care mama mea mi-a dat-o și am învățat multe lucruri. Să înveți o limbă care nu știi, să te duci, să găsești un job pentru tine, să vorbești cu alte lume. Cred că sunt chestii care numai când te duci în străinătate și ieși din casă la tine, îți arată viața și începi să te descurci. Atunci, cred că e foarte important să ieși din your comfort zone, fiindcă dacă nu ai formă cum să te desarrollezi cum persoană. Atunci, nu, răspunsul e niciodată nu m-aș întoarce în România. Cred că România încă are multe chestii de trabajar, fiindcă eu nu pot să cred că în 2025 încă lumea se gândește că femeia trebuie să stea în bucătărie, să facă mâncare pentru el marido.
să începem de acolo, eu chiar nu pot să cred așa ceva. Mentalitatea atât de închis. Ne-e chiar foarte foame și am zis, hai să mâncăm un kebab. Și după aia ne-am gândit, nu, vorbește foamea. Așa că ne ducem să cumpărăm burger și să facem burger în casă. Că mereu e mai sănătos când gătești în casă. Ăsta e bebelul nostru preferat. Hola! ¿Cómo estás? Muy bien. Hola, mi ¿Qué tal amor. vosotros? ¿Cómo entrar? Bien, ya. Asta e princess treatment. Hai să gustăm. Thank you! Uite asta! E chiar foarte perfectă. Haideți să vedem. Tiene como un toque ahumado. Yeah? The bergamot. Vreau să prind portocala chiar când o deschid, așa că... Și de tot, da. Acum profit că fac digestia. Eu sunt ca un bebel. Mie îmi trebuie să stau așezată ca să odihnesc burtica. Așa că profit ca să editez video. Eu mereu folosesc CapCut. Mi se pare chiar foarte ușor și are chestii chiar foarte faine pentru cei care filmăm și edităm și chestii de astea. Hai să vă arăt video, chiar acum l-am terminat și voi o să-l vedeți astăzi, dar eu nu știu când o să postez video ăsta, blog, așa că hai să vă arăt! Taran! Chiar îmi place foarte mult, fiindcă exact asta vreau să transmit, știi? Gata? M-am pregătit și tu spui pentru ce te-ai pregătit? Ca să fac TikTok-uri. Da, pentru asta m-am pregătit. Eu trebuie să mă îmbrac, cum parcă eu, nu știu, mă duc undeva să fac ceva fain, știi? Dar nu, într-adevăr mă îmbrac ca să stau în casă să filmez chestii. Așa că o să arăt unde filmez eu de obicei. Filmez mereu cu telefonul meu. Cineva m-a întrebat cu ce filmez. Am încercat să filmez cu camera, dar nu-mi place când nu mă văd, știi? Atunci nu mă interesează. Eu filmez cu camera de înăuntru, de la telefon, și folosesc ăsta din Amazon, că e luminița asta, și chiar îmi place foarte mult. Adică nu mai trebuie nimica. Și eu filmez în baie. Știi unde? Chiar aici. Eu pun telefonul aici. Și mă așez aici. Atunci se vede ceva așa. Și gata. Dar stai să cum se vede cu lumina. Așa. Și așa. Vezi? Asta e altceva. Gata, m-am schimbat. Ce să facem acum? Mergem să facem un pic de boxing, fiindcă, da, trebuie să mă mișc un pic. Am fost răcită, n-am făcut nimica în 2 săptămâni, așa că trebuie să mă întorc. Oricum, câte un pic, fiindcă încă nu sunt în power mood. Acum mi-am pregătit ghiozdanul. Am băgat tot aici. Și hai să mergem. Yo, remember back on the bully when cats used to harmonize like yo, my men and my women, don't forget about the thing. Just that the most king, yo. It's about the thing. Okay, so 1, 2, 3. Again. Good. Nice. Yes! Shut. Yeah, that's good. Yeah, it's good. It goes going down. Watch. You see that? I use it to
get back up, right? Down, slip, slip, out, back, down, slip, slip, back. Watch my hands. Down, slip, slip. Chiar acum am terminat. A fost chiar foarte intens. Cred că, nu știu, aproape aveam o lună. Cred că o lună și ceva de când făceam boxing. Și chiar îmi place, fiindcă mă simt tare, mă simt puternică. Și e chiar rar să vezi o femeie să facă un sport ca ăsta și de-aia îmi place chiar mai mult. Yeah, feel real good, wave your hands in the air and lick 2 shots in the atmosphere. Nu pot să cred că mi s-a terminat bateria de la microfon, așa că nu știu cum se ascultă. M-a chemat Berta, prietena mea, ca să mergem să bem ceva, așa că m-am pus și eu un pic mai cu coană și mergem ca să avem așa ceva de fete, știi? Asta e Berta și cred că e prietena mea care știe românește. A ver que sabes de ti? Bună! Bună dimineața! Te iubesc mult! Oh, și îmi spunea aia de chiloți? Chiloți în cur! Cât e ceasul? 8:30 aproape. Și noi ne-am cerut un ceai. Cadou cu coane. Am ieșit de la duș. Am prosop. Să nu credeți că nu nimica. Am multe coșuri. Vedeți pe aici și pe aici. Asta e fiindcă domnișoara nu poate să se oprească de mâncat dulci. Chiar dulcile îmi place la nebunii. Nu pot să mă opresc. Atunci asta este. Acum sunt în detox. Acum nu mănânc deloc sugar, cum zice, zahăr. Mi-am cumpărat asta de o cremă exfoliantă de orez și mere de albine. Toate știm cuáles la piel que tienen las coreanas. Atunci, da, eu vreau pelea aia. Așa că asta trebuie să încep să fac de acum înainte. Îmi pun asta și stau, cred că 15 sau 20 de minute. Bărbații încă o să înțeleagă sentimentul ăsta. Când ieșim de la duș, când putem să ne punem cremele noastre, parcă e vomito. Darling, hold my hand. And right now, you can save 50 pounds per person! If you need time, just take your time. Honey, I get it, I get it, I get it. Way you got me all in my head. Think I'd rather you in my bed. Înainte să mă duc la culcare în fiecare zi, îmi place să scriu 3 lucruri pentru care mă simt grateful, mă simt fericită și mulțumită. Și eu am notebook ăsta de aici, Meditel, și se numește Lucky Notes. Atunci, de exemplu, nu știu, astăzi o să scriu, mă simt foarte mulțumită fiindcă am făcut blogul ăsta, am ieșit din zona mea de confort și am vorbit în românește o zi întreagă. Curios, fiindcă când începi să te simți mulțumită cu ceea ce ai acum în viața ta, ajung mai multe lucruri de care să te simți mulțumită. De atunci e foarte important unde pui mintea, unde pui el foco, unde pui gândul. Dacă eu nu mai mă gândesc la chestii urâte care mi se întâmplă, păi tot o să am lucruri urâte care o să se întâmple, fiindcă numai la asta mă gândesc. Asta e realitatea mea, dar dacă eu schimb chip și mă uit la toate lucrurile care am în viața mea și mă simt mulțumită, viața îți dă mai multe chestii care să te simți mulțumită. Vreau să spun că toate zilele mele mereu sunt diferite. Poate astăzi a fost un pic mai chill, mai liniștit, dar, de exemplu, mâine o să mă trezesc foarte devreme, mă duc să alerg, să fac exercițiu, după aia mă pun să învăț engleză, după aia mă pun să citesc, să fac video. Sincer să spun, mă sunt chiar foarte mulțumită, fiindcă acum am timpul care să fac toate chestiile care îmi plac, care me llenan el corazón și e ceva care e nou și pentru mine, fiindcă până acum mereu am muncit
40 de ore, niciodată n-am avut timp pentru mine și acum mă simt chiar foarte, foarte mulțumită. Plus că pot să stau aici un martes și să fac un vlog pentru voi în română. Așa că mulțumesc foarte mult dacă ai ajuns până aici. Te pup foarte dulce și ne mai vedem sigur.